deschisă, Doamne, și vina mea. Cu mâna goală rece am venit, căldura harului m-a copleșit. Și-n clipa aceea sfântă am avut o viață nouă și-un iertat trecut. Un pas, doi pași, 100 și ce dar nemeritat, mai luminat, sfințit, eliberat. Copilul tău pe veci sunt mântuit, îți mulțumesc, o Tată, fi slăvit. Un pas, doi pași, 100 și în genunchi mă prăbușesc la crucea ta. Eu sunt convins că în palma ta, Iisus, este să Doamne și vina mea. Un pas, doi pași, 100 și în genunchi Sfânt sânge.
Trăiască Domnul! Amin. Mă gândeam pe drum, venind încoace, am zis numai bine că am căzut cu fratele Ionică Jije la slujire în seara asta, că el predică mult și pot să cânt eu mai puțin. De obicei și eu cânt mult, dar pe drum încoace venind, când am plecat, m-am luat un Coltrix, după aia m-am oprit la două farmacii, de câteva zile încoace, m-a prins așa un fel de răceală și seara-s mai bine, dimineața abia îmi revin și trebuie să plecăm în slujire, dar văd că Domnul o coordonat lucrurile într-un mod minunat, slăvit să fie numele Lui. O venit și fratele păstor, a fost cu ce să umple timpul și pentru mine asta a fost o bucurie. Mai cântăm încă o cântare și cântarea spune: până ajungem în casa din cer, mai sunt furtuni, mai sunt dureri, dar mi-a promis în cuvânt Dumnezeu că este cu noi mereu. Și refrenul spune așa de frumos: să nu te temi, Domnul Iisus este la cârmă. La cârmă Universului, un Dumnezeu care deține controlul absolut. N-a putut să-i stea nimeni împotrivă niciodată, nu l-a luat nimic prin surprindere, nu a pierdut nicio luptă, nicio bătălie, El ține totul în mâna Lui. Spune un cuvânt, ia ființă, poruncește, apare ca și când ar fi fost de când lumea, din flăcări de foc își face slujitori și îi mulțumesc că în seara asta e prezent în adunare. Slăviți să fie El în veci. Amin. Dumnezeu.
vedem că până aici ne-a vorbit Dumnezeu și dorim în continuare să vorbească tot Dumnezeu. Amin. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și pune în mine un duh statornic, statornic, Dumnezeule. Mea apărare.
Glasul Domnului e tare, îndurare ține-n viac. Pentru ce aleși caută fața Lui de încetat. Slăvim numele în veci. Când el nu
este la gând. Să nu te temi, Iisus este la cârmă. El nu mai doarme, vechează Dumnezeu. El ceartă vântul și valul din furtună. Aș fără gură vorbește Dumnezeu. Credem că până aici ne-a vorbit Dumnezeu și dorim în continuare să vorbească tot Dumnezeu. Amin. Și vina
Domnul. În fiecare dimineață, Doamne, ţi-nvoieşti bunătatea ta și îndurarea ta, sănătate, viaţă-mi dai, zi de zi primesc, Doamne, Tatăl meu. Îți mulțumesc, depind de tine, Domnul meu. Prin tot ce fac, doresc să-nalți numele tău. Tot ce am, e-un dar, primit din mâna ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc, depind de tine. Mulțumesc, cu brațul tău divin de Tată, tu mă ocrotești zi de zi mereu. Doamne Dumnezeu, de grijă-mi poți, nimeni altul n-ar putea nici când, Domnul meu iubit, credincioși și sfânti cu toții, depind de tine. Domnul meu, prin tot ce fac, doresc să-nalți numele tău. Tot ce am, e-un dar, dar primit din mâna ta. Te iubesc, mă închin și-ți mulțumesc. Depind de tine, depind de tine. Mă
închin și-ți mulțumesc. Ultima strofă spune: atât cât voi avea suflare, eu te voi lăuda. Merită să lăudăm numele lui Dumnezeu în seara aceasta? Psalmistul spune de mai multe ori: lăudați pe Domnul, lăudați pe Domnul. Și apoi spune: tot ce are suflare, atât cât voi avea suflare, să laude numele lui Dumnezeu. Și mai zice încă o dată: lăudați pe Domnul. Atât cât voi avea suflare, te voi lăuda cu viața mea, prin purtarea mea, calea către tine, Doamne, o voi mărturisi și-ntr-o zi în cer. Tu mă vei primi, depinde bine, Domnul meu, prin tot ce fac, tu doresc să-n alți numele tău. Tot ce am, eu-n dar la dar, prin inimii mâna ta, te iubesc, mă-nchim și-ți mulțumesc. Depinde bine, depinde bine. Amen.
Amin. Amin.